Deci, problema cu care ne confruntăm aici este următoarea. Nu funcționează. Asta înseamnă că iala va trebui să iasă jos și pentru a face acest lucru va trebui să putem să ajungem să dăm panoul de ușă jos prin interior. Acesta este contramânerul și principala piesă care determină ca portierele să se blocheze la SID. Asta deja l-am curățat, l-am dat jos de pe mașină. Funcționează foarte bine, dar am să încerc să explic ce se întâmplă, astfel încât, pentru cei care aveți probleme, să vedeți exact și cum s-ar putea debloca. El pe mașină, când este pe portieră, vine așa. Mânerul intră prin această gaură și agață această lamelă. Aici, sper că se vede, în spatele ei, sau hai să ne uităm pe partea asta mai bine, aici așa, vine șufa care acționează efectiv iala. Deci ea vine undeva pe aici pe sus, este prinsă prin această gaură, aici are un mini clips de prindere direct turnat, vine în partea asta, aici, agață, și astfel încât eu când voi acționa de mâner, practic trag de această tijă și trag în jos șufa. Cam asta e principiul de funcționare. Ei, ce se întâmplă? Zona asta, chiar dacă este acoperită cu un capac, care arată cam așa, urmează să intre și el la curățat și vine așa fixat. Am să vă arăt la final, după ce îl curăț, exact cum vin toate componentele. E bine, capacul ăsta nu închide hermetic. Neînchizând hermetic, asta înseamnă că tot praful din atmosferă, combinat cu apa care se scurge pe geam, atât pe față cât și pe interiorul portierei, poate să ajungă praf și așa mai departe, plus de la mâner, de fiecare dată când deschidem, aici practic este expus intemperiilor. Praful intră, în timp se acumulează, în special pe acest arc și mai ales, foarte important, în această zonă, la capătul lui. Sau în această zonă, între piesa metalică și plastic. După cum se poate vedea aici, a fost și un pic ruginit, acum este curățat. Bineînțeles, umiditate poate să ruginească. Ei, asta chiar dacă este pe plastic, la un moment dat se solidifică destul de mult, iar bucata nu se mai mișcă liber. Vedeți, acum eu dacă o trag și dau drumul, revine imediat, arcul este foarte puternic și trebuie să vină, aici este un opritor de cauciuc, trebuie să vină complet. Ei, ce se întâmplă? Se întâmplă următorul fenomen. Asta merge din ce în ce mai greu. Eu pot să deschid portiera, trag, pac, și vine înapoi. Și aici e problema că nu-mi dau seama. Deschid portiera, îi dau drumul, mai vine portiera, niciodată nu o să bag de seamă viteza cu care vine mânerul respectiv. Dar ce se întâmplă este că el vine din ce în ce mai greu. Revine arcul. Vine încoace și apoi revine din ce în ce mai greu. Până într-un moment în care efectiv se blochează aici, nu mai poate să mai revină. Deci el ajunge poate chiar până în capăt, s-a blocat și nu mai revine. Și mânerul începe să se joace liber. Iar ăsta rămâne acționat. Practic șufa rămâne trasă. Iala este armată. Ei, eu ca să pot să deschid iala, este musai ca șufa să poată să fie relaxată. Atunci, practic, o deblochează. Dacă el rămâne așa, șufa este tensionată, iala este aclanșată pe zona de deschidere, acolo nu poate să cedeze mecanismul ca să tragă din interior cât vreau. Ceea ce se face pe mașină, dar este destul de dificil, trebuie să încercăm să-l aducem în poziția lui normală. Astfel se va detensiona șufa, eliberează mecanismul de la ială și apoi pot să deschid portiera și să-l demontez fără probleme. Pe mașină, când este așa, trebuie încercat din această zonă de jos, trebuie încercat și împins. Împins cu ceva. Portiera, din păcate, aici este flexibilă, deci trebuie să pot să fac contra un pic de pe partea cealaltă. Sau chiar în mâner
pentru că aici am o zonă, deci pot să pun un pic contra aici și să împing cât pot de tare până când îl aduc în poziția asta. Când îl aduc în poziția asta, practic, șufa se relaxează, pot să deschid portiera. S-ar mai putea face un truc, dar iarăși este foarte dificil pentru că spuneam aici, șufa este prinsă într-o mică clămiță care este turnată. Ea este aici, este tensionată. Dacă aș putea teoretic să am cu ce să o apuc, dar ar trebui să intru fix prin această zonă, să mă duc pe după ea, să o agăs cu un cărlic și să trag șufa de aici, atunci aș putea să dau drumul la tubul Bowden și practic, lăsând pur și simplu tubulețul în jos, o să relaxez iala, pentru că ea nu mai stă prinsă aici și la fel pot să o deschid dacă cumva mânerul este super blocat. După care trebuie dat jos de pe mașină și curățat. Curățat cât mai bine. Asta era plin de praf combinat și cu vaselină, pentru că ele din fabrică sunt un pic unse. Bun. Și acum am zis că revenim și voi încerca să vă arăt exact ce se întâmplă. Deci, aici avem două șufe. Cea de aici este pe interior, mânerul de interior, iar cea de aici este mânerul de exterior. Practic, ce se întâmplă este că ea este fixată așa în mâner și acea tijă vine, e prinsă bila de ea și pur și simplu acționează și deschide iala. O să încercăm să ne uităm și aici în interior. Asta este mecanismul. E destul de interesant făcut în sensul în care partea de metal este îmbrăcată într-un plastic cauciucat pentru a nu face zgomot. Folosesc o șurubență ca să-mi fie un pic mai ușor ca să-l închid. Deci în momentul în care ea se închide, practic vine așa, pac, și trage ea la această zonă. Și bineînțeles, asta înseamnă că s-a blocat, este a doua treaptă a portierii. Acum, asta este mânerul. După cum spuneam, hai să punem asta la o parte și o să vedem. El vine și se conectează aici. Deci, voi pune așa bila. Am agățat-o acolo și acum spuneam de acel clips aici. Mare atenție. Îl bagați. Cam așa ceva. E destul de puternic. Iar eu acum când o să acționez mânerul, sper că se vede aici. Ia să încercăm un zoom. Când acționez mânerul, vedeți că se trage și am deblocat-o. Mai facem o dată. O să punem iala aici, să vadă. O să împingem. Am închis. Asta este iala aici. Să vedem că încape în cadru. Așa. Avem asta. Se vadă și când tragem, pac, a deblocat. E bine, ce se întâmplă? Cum spuneam, asta când rămâne blocat, practic rămâne amorsat. Portiera se poate închide, dar nu va mai funcționa. Yes. Și am început deja. I-am desfăcut șuruburile principale, cele două de aici, cel din mâner și cel de sub glanță. Dar mai avem un panou, un șurub pentru panou ascuns foarte bine, dacă se observă. Este cel de aici. Aici este un șurub care va trebui, într-o formă sau alta, să iasă. Și hai să vă mai arăt un truc. Deci, pentru a avea mai mult loc să scot fața, când a trebuit să o desfac cu portiera blocată, am dat jos această laterală textilă, care ține și centura și vine aici așa frumos. Am dat-o jos pentru a-mi face loc la acel șurub. Ei, asta este prinsă aici jos cu un șurub și aici este agățată în această clamă așa. Pac! Și acum, hai să o punem și pe ea la loc, ca să încheiem lucrarea.
Suntem la partea a doua a deblocării portierei. Deci, cum spuneam, trebuie să dăm fața de ușă jos. Am reușit, am dat și contrapanou. Mare atenție la instalația electrică, se poate desface foarte ușor, doar că trebuie răbdare ca să trecem toate aceste garnituri și conectori dintr-o parte în alta. Și o să o punem aici așa frumos, va trebui să o curățăm și pe ea la urmă. Și acum haideți să vă arăt care este problema. Deci, aceasta eu am deschis-o deja, acum s-a închis din nou, după cum vedeți, și vă voi arăta și vouă cum anume să faceți. Toată problema intervine în mâner în această zonă. Acest plastic este prins pe deasupra, va trebui această urechiușă să fie scoasă și aceasta. Eu am reușit foarte ușor să o scot folosind această unealtă de scos clipsuri. Deci pur și simplu vii aici cu ea, cu o urechiușă, pac, ridici un pic, dai la o parte, ții cu degetul, intri și jos, partea asta la altă tragi un pic și ai ieșit cu el. Deci asta se poate da destul de ușor jos. Acum, tot secretul este în spatele lui, nu știu cât se vede. Vedeți acest clănțău aici. Asta este problema, pentru că el este cel care ține mânerul. Vedeți, acum mânerul se joacă. Asta înseamnă că ține de fapt iala tensionată și nu îi va da voie să se miște. Este foarte înțepenit, va trebui desfăcut complet și curățat. El trebuie să se miște foarte ușor. Din prima nu am reușit, așa că în punctul ăsta i-am dat o grămadă de gripant. Nu știu dacă se observă, dar în spatele lui este și un arc. Nu am cum să bag telefonul mai pe sus, dar lângă el este și un arc. Am dat și pe arc, am dat pe tot sub ansamblu, se poate vedea că are un pic de umezeală și apoi trebuie să apuci să îl tragi, astfel încât el să vină, deci mânerul vedem că vine până aici, el trebuie să vină să preseze strâns pe mâner. În momentul în care el presează strâns pe mâner, este complet dezarmat și atunci se poate folosi cablul din interior pentru a debloca. Dacă în schimb avem și child lock-ul, din fericire noi nu-l avem, undeva în zona asta, va trebui să putem să ajungem cu ceva pe lângă garnitură și să împingem de el, astfel încât să dezactivăm child lock-ul. Eu am folosit o cheie pentru a apropia acest clench, să văd dacă mai reușesc acum cu o singură mână, pentru că în mod normal am avut două mâini, dar hai să punem acum telefonul deoparte, vă voi arăta cum anume arată în momentul în care îl putem deschide. Ceva de genul arată acolo. O țin forțat și acum să pot să acționez mânerul din interior, iar portiera s-a deschis. Mare atenție în momentul în care trageți de el, pentru că este din antimoniu. Asta înseamnă că oricând poate deveni casant și se va rupe, iar dacă s-a rupt, cu atât mai greu va fi de acționat. Se mai poate în teorie acționa această pârghie de jos, vedeți, pentru că ea ține contra și ar trebui oarecum apropiată. Problema este că aici ai partea de plastic a ialei și nu ai efectiv în ce să faci, în ce să ții contra, ca tu să-l poți împinge pe ăsta lângă portier. Ar trebui să poți să vii cu ceva de aici, să-l împingi, dar fără să te sprijini în nimic din zona asta, să faci o pârghie undeva mai în spate. Poate să fie o metodă. Eu nu am avut cu ce. Îți ar trebui un suport care să poți să-l prinzi aici, ca o menghină, și să poți să faci pârghie în ea, dar mare grijă la tablă. Așa că cu o cheie sau cu o șurubelniță ușor ar fi varianta cea mai simplă. Și acum se poate deschide. Mare atenție la geam, ar fi trebuit să-l scot înainte să mă apuc de toată operațiunea asta. Teoretic, când era lăsat în jos pe șina lui, ar fi trebuit să scot bareta de pe partea cealaltă. Nu am făcut-o, am improvizat această metodă cu legat, apoi voi pune aici și o pană ca să stea până când terminăm de reparat iala.
Și ca treaba să fie bună, v-am dat jos și iala. Am început prin a demonta și mânerul. Aici este un capac de plastic, un dop, care l-am scos foarte ușor. Înăuntru este un șurub. Bineînțeles, a trebuit cu degripant și a ieșit cu ciocanul de impact. După care mai avem la ială aceste 3 șuruburi, care merg destul de ușor, fără a fi nevoie de degripant sau de altceva. Am început să le slăpesc deja, dar, după cum se poate observa, merg chiar foarte ușor. Și le vom scoate pe rând. Vedem că au și pasta albastră de blocare. Asta înseamnă că va trebui să punem la fel și noi. Acum va trebui să scoatem mânerul, dar pentru a scoate mânerul, prima oară vom scoate acest căpăcel mic de plastic. De-aia a trebuit să scoatem șurubul, pentru că acel șurub este cel care ține căpăcelul de plastic aici. Foarte ușor, va trebui să iasă ceva de genul. Și a ieșit întreg, fără să se rupă nimic, ceea ce este foarte bine. După care să ne dăm să nu închidem iarăși ușa. Mânerul. A rămas acest spațiu, mânerul va culisa, pur și simplu. Va trebui să îi facem un pic de loc, iar el va trebui să culiseze. Și cred că voi pune iarăși pe pauză. Și cam așa, vedem că el este prins în această parte, în interior, și pur și simplu trebuie culisat încoace, dar e cam greu să o faci în momentul în care ai o singură mână la dispoziție. Scoatem și mânerul, avem foarte mare grijă la aceste elemente care le vom desprinde ușor. Aici vedem, mai avem un șurub și foarte ușor va trebui să le scoatem. Ele au un mic clench. Uite așa, fără să le rupem. Foarte important să nu rupem aceste plastice. La fel și la acesta, dar poate mă voi ajuta de o mini spatulă. Întreg și el, a ieșit și el. Și acum putem observa și mecanismul din interior. Aici, uite, un pic vopseaua, o vom repara, nu-i problemă. Șurubul acesta ține suportul de la mâner. Am zis hai să revin, pentru că am pus mâna pe ială și ia uitați ce ușor a ieșit. Practic a trebuit doar să o ating un pic, vedem că este destul de prăfuită, va trebui curățată foarte bine și deblocată, dar nu e nimic care nu se rezolvă. Bun, da, avem acest tub Bowden care este fixat în mâner. Va trebui să vedem cum anume îl scoatem, dacă nu va trebui să iasă și șurubul acela cu totul și vom scoate cu tot cu mâner ca să-l curățăm și cred că asta este ideea pe care voi merge mai departe. Urmează să îi punem un pic de lubrifiere peste tot. Voi scoate acum din nou tubușorul pentru a fi mai ușor în
zona de ungere. Iar aici trebuie să nimerim canalul și uite așa l-am scos. O să punem un pic deoparte. Eu am folosit așa ceva pentru curățat, dar după cum spuneam, orice merge. Și acum îi vom da cu un pic de vaselină pe capete și vom încerca să frecăm aici cât mai bine ca să intre. O să-i dăm foarte puțin. Așa, și lăsăm să acționeze. Și apoi o să trebuiască de mai multe ori să-i dăm partea aceasta ca să intre și eventual, dar cu mare atenție, se poate un pic depărta de aici. Foarte puțin. Presăm așa pe el, astfel încât să intre și înăuntru. Nu o să pot să și filmez și vă arăt, dar fix în zona asta, ca să lubrifiem bine și apoi facem de câteva ori între. Și acum o să revenim și în partea asta, la altă, aici, foarte puțin, fix pe capăt și pe capătul arcului. Perfect. Întindem vaselina asta bine aici și aici, iar un pic și pe arc, nu strică. O să-l Bun, asta putem să o punem deoparte și o să ungem un pic și ala, dar mare atenție, pentru că nu trebuie uns peste tot. Și foarte puțin în aceste zone efectiv unde freacă cu restul componentelor, deci nu se dăm foarte mult, îi dăm puțin, altfel ce se întâmplă, se va aduna praf. Vaselina ne ajută, dar în timp adună praf fără probleme. Și în interior acum un pic, dar repet, doar pe părțile pe unde intră în contact cu alte componente, altfel nu îi trebuie. Acum, într-adevăr, el are nevoie de lubrifiere, dar nu o să-i dăm absolut peste tot, îi dăm exact în zonele de contact, astfel încât să nu creăm mediu propice prafului să se depună în zonele care nu ne interesează. Dacă am dat pur și simplu peste tot și am inundat, și merge foarte bine. Am putea foarte puțin să încercăm să dăm pe butonul de child lock și apoi o să-i facem câteva curse. Uite așa. Și cam asta a fost. Mergem să-l montăm pe mașină. Și vom proceda la montarea ialei. Am curățat bine. Sper că se poate vedea. Deci am curățat suprafața. Portiere, am curățat și în interior. Și instalația electrică, totul. Și acum o să trecem să montăm mânerele și ce mai avem de pus.
Cam acesta este rezultatul. Iar important, și asta este foarte bine de știut și de văzut și în momentul în care se desface, cam așa arată aceste măști de protecție. Deci, prima oară am dat-o pe aceasta jos. De aici desfacem urechiușa de sus, cea de jos și să putem să scoatem. Deși dacă ne uităm bine, vedem acel clănțău aici. Vedem că acum funcționează. Iar el când este blocat așa, trebuie să putem să-l împingem, să-i dăm contra. Ok. În momentul în care voi fixa și mânerul, se va întări și această parte, pentru că mai avem în acea gaură de acolo, respectiv aici, mai vine un șurub care ține tot ansamblul de mâner. Acesta este foarte important pentru că el este cel care protejează și acest șurub de coroziune. Suprafața va trebui să o ștergem foarte bine. Și mare atenție, el are aici niște clame care trebuie să intre pe aceste zone. Și cu atenție și cu răbdare trebuie să le punem la loc. La fel și această bucată care va ține parte de contramâner. Asta, atenție că prima oară are aici un semn, deci intră așa și apoi în partea asta la altă va prinde cam așa. Bun. După care urmează să punem suportul de mâner, de fapt opritorul și mânerul propriu-zis. E bine, la mânerul propriu-zis, acum e partea un pic mai dificilă pentru că el trebuie să îl ducem în așa fel încât să agațe acea tijă de care vă spuneam și va trebui să-l băgăm aici într-o parte, după care el va trebui să vină și să culiseze. Deci mare atenție cum îl băgăm. Genul acesta. Perfect. Și a agățat acolo. Bun, după ce am pus asta, mare grijă să nu cadă garnitura. Venim cu opritorul. Bineînțeles, și el trebuie foarte bine curățat înainte. Am rămas un pic de praf. Aici. Și o să-l punem frumos. Atenție, și el are aici acest clips care trebuie să intre cum ar veni sub mâner. Și pentru asta va trebui să tragem un pic mânerul și să îl fixăm. Deci vom trage de mâner, intre și apoi când îl împingem, vedem că s-a prins, a trecut pe sub. Acum nu ne mai rămâne decât să deschidem și să fixăm șurubul aici și acum se va alinia practic și contramânerul. Partea asta, dacă nu se aliniază cu contramânerul, pur și simplu venim cu degetul și împingem de contramâner, ținem și de mâner, ceva de genul, până se aliniază, vedeți? Ele acum vin pe aceeași direcție. Bun, și șurubul. I-am pus și un pic de vaselină ca să ne ajute pe viitor.
ușor venim și intrăm. Îl fixăm. La fel îl vom strânge la mână în prima fază ca să testăm totul, că e ok, că funcționează închiderea, deschiderea. Și dacă treaba e bună, o să venim să-l strângem la cuplu. Dăm petiera. Mare atenție la instalația electrică, să nu o prindem la ușă. O voi pune în portieră, ușor. Așa. Child lock-ul să fie dezactivat. Să-l testăm. Și ia să vedem. Perfect, s-a închis și se deschide.